Salutare tuturor și ne-am regăsit la o nouă serie care o să postez când pot, pentru că nu sunt acasă, sunt la prietenul meu Dragoș RFX și da. Și astăzi, pentru primul rând, o să recolorăm mașina asta de căcat. Alo, Hauper. Da. Asta cu chiar merge chestia. Noroi. What brings you in today? O să fie mai editat videoclipul ăsta. Vorbește mai tare, mă, că de-abia te auzi. Taci, mă, că mă aud. Airspray, bun. Primary color, metalic, nu. Da, Nu lasă. ia. Ce naiba de culoare spun? Tun. Galaxy, nu. Așa. Bun. Ne ducem la secondary color. Ne ducem la ceva mat. Așa, bun. La prima... Stai. Primary. Fluorescent. Să vedem ce cu... Holy fuck. Vedem cum arată afară. Vorbește mai tare, mă. Taci, mă, că mă aud. Și da. Cum ți se pare? Îmi place ție. A? Da, cum ți se pare culoarea? Uite. Da, dar în dungile alea nu le vreau roșii. A. Ale le schimbăm. Here for the magic touch? Să pune un mov Tum. în loc de albastru. Bine. Nu mai avem bani, a rămas fără bani. Da. Trim. Dar nu mă refer pe secundării ăla. Oh, secondary schimbă astea. Nu schimbă și lungile. Primary atunci. Accentul. Nu mă, eu nu Accentul schimbă Bă, alea. eu nu vreau să fie cu albastru. Vreau să Ah. fie cu mov. Poate arată mai fain. Dar tu mai tare. Au. Vezi că ai perleșență. Da, știu. Eu am pus-o. Uite pe alb. Alb. Lime arată și nicher, dar nu lime. Ia, lasă, dă-l. Bă, nu știu prea de fete. Pune un crem. Stai 2 Ui secunde. ăla. O, alb. Uite, ăsta e crem. Ăsta. Mai fain. Îi schimbă și dungile. Trim. Stai să schimb și trimul. Dar vorbește mai tare, că de pe te auzi. Taci, mă. După Olive se duce, green, nu te auzi. stai. Lime green. Aha, ca să se potrivească cu... Schimbă dungile. Stai, accent. Dungile le pun, uite așa, yellow. Nu, pune-le tu verzi. Verzi? Acum. Lime green, lime. Dar cred că nu l-ai deblocat. Ba da. Stai. Așa, mamă, ce șmecher ai. Ia, care-i emblema? Nu. A, culoarea croului. Nu, e emblema. Bă, poți să dai la primary și vezi culoarea. Nu, e emblema, mă. Păi nu vrei să vezi culoarea croului? Stai. Deci spray. Primary. Primary. Și uite, crow. Dă-i iarăși. Arată șmecher. Da, e mai fain cu... E fain cu ăla. O las așa.
Stai, la primării, color, persistent. Pune un spre verde. Ai pus. Pune verde dacă vrei să fie. Da, cu stai. asfaltatul. Pare că se deconectează și se conectează unii. Mo. Arată șmecher. Deblocat arta șmecher. Fă un roșu sau un yellow. Sau un yellow. Albastru. Bă, ăla. Yellow. Așa? Pare spre gold. Tu ce zici? Da, știu. Gata, cum du-te. Vrei să faci niște haste-uri? Nu știu, stai să vedem. Exit. Foarte șmecher. Oh. Nu, vreau să mă duc. Cât e ceasul? Dă-i. 20 și ce, te duci acolo pe muntele ăla? Da, să... Vezi că am jeep de chestia. ăla nou. Ce? Jeep. Ce jeep? Vrei? De la Da. nou. Ah, din ăla ai? Uh-huh. Tunat sau nu e tunat? Tunat, tunat. De-aia mi-am gătat toți banii. Da, dar vezi că trebuie să te îndepărtezi de mașină. You need something? Sper să se miște tot 80 fps, 90 cum avem acum. Stai 2 secunde să ajung la mașină. În care garaj ai? Al treilea și trac acolo și dă-i acolo și ăla al doilea. I'll bring it by. Mă știam. VIP work over. Destroy vehicle. Ah, mai da, fiindcă n-ai distrus mașina. Da, o să vină mașina, uite-o. Uite-o. Opa. Mi-am luat-o pe asta, că îmi place mai mult decât pe aia. Ce șmecher se Nu aude. mi-am pus neoane. După nu mai e off-road. Ia zi ceva un pic. Ceva. Mai zi cum ziceai mie. Ceva... Mă gândeam că se aude jocul mai tare ca Nu, nu se aude. tine. Zice acolo cum stau. Ia, Păi, nu. stai mă, cum se aude jocul. Cred că se aude mai tare. Se aude cantare. Dă-l mai încet. Stai că dau acum. Audio. Audio. Bine? Aha. Cred că se auzea mai tare pe filmare, dar nu contează. Nu contează. Așa, bun. Da-te, bă! Ce? Dragoșe, ia fete. Așa mi-a dat farurile, da? Da. Stai 2 secunde să trec peste ceva. Pregătit? Da. Haide, cau. Cât face, frate. Bă! Bă! Te dus. Ia uite câte faruri are. Ele nu se... Am spart un far. Ele sunt făcute numai așa, știi? Ba nu, ambele, toate merg. Bă, nu, uite-te. Bă, ia dă. Ui, ălea nu merg. Ălea, mă. Care? Apa aia alea desene, mă. Tu nu vezi? Prin drop. Da. Ne bai? Să filmezi. Da. Ori mi s-a stricat ceva sunet. Bun. Bă, se ține, să știi că se ține bine. Aha. Uite, mă, tu unde vrei să te duci? La fantomă? Da. Bă, cât e ceasul, mă? Era la 1, nu? Nu, era de la 11 la 1 sau 2. Ajungi? Da. Și nu uitați de like, subscribe dacă nu v-ați abonat. Episodul ăsta le editez sau?
Nu știu, să vedem. Dar să stai mult la render. Să stăm. Tun, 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 tun. Vezi că filmezi de 10 minute. Unde scrie? Stai. A, da. Îți faci de 15-18 minute. Pe PS 56, 56. Ah, e ok. 58. Dar pe joc știi că ai mai multe. Da, păi știu. Dacă așa ai setat OBS-ul. Acum ai 80-90 pe PS. Dacă activezi aici și nu să vezi. Am încercat. Oare urc? Urcă. Ia te plicăm asta. Vezi că am liberator. Serios? Da. De ce crezi că am rămas fără bani? Bă, Ăla era la acolo. Fantomă. La Fantomă. Bă, ăla la munte. Ah. Vezi că te duce mașina. Și se învârte mașina. Se învârte roata. Da-te, bă! Ai primit 2000. Oh, te făcut bun. De la ăla. Că a murit. E păcat în el nu mor. Dar tu de ce nu mori? Asta e muntele. Bă, du-te la Fantomă. Bă, Eu nu ușor. mai știu unde era. Eu știu. Uite pe ăștia! Salut! Bă, vezi că după te ia poliția. Am mai primit 2000. Bă, ce-i bucată să știi. Să vii tu pe munte. Uite. O, mă, că te duci. Uite aici, pe aici. Ui, acolo, la stânga apare. De jos. E sigur că e aici? Aha. Ia coboară acolo. Și după cred că se duce să se ne îmbrace. Păi da, nu vedeți ce ca boschetari ăștia mici. Pe aici? Da, uite-o. Uite-o acolo. What's up, pal? Mă dă cu sniperul. Oh, hey. You're in Uh, trouble. Uite, mă. Okay. I'll deal with it. Du-te mai aproape. Fă o poză, mă. Cum fac poză? Păi du-te acolo și fă selfie. Că știi că poți. Da. Fă selfie. Și-o pus ca, o pui ca thumbnail, bă. Mhm. Ajută și... Dă-i nu. Dă-i, click. Aia e de la Nvidia. A dispărut. Nu dispărut, mă. O mai vezi tu? Bă. Acolo era, mă. Unde era? Era aici, a dispărut. Bă, du-te mai în spate. Da, cât e ceasul? 12. Aia, cred că numai până la 12 era. Ba nu, mă, du-te... În camei. De ce tot apăs? Ori de la tastatură. Trebuie să țin apăsat. Eu tot apăsam ca la PlayStation. Ia du-te. Nu mai, frate. Uite-te, mă. Ia uite-te, mă. E cu sniperul. Bă, dar tu apeși butoane de... Bă, cum nu mai e, mă? Uite, mă. Tu de unde ai văzut-o? Eu nici nu mai știu unde Da, era. i-am văzut unde dau dispărut, că la 12 dispare. Bă, da, ai zis că... Dar ce tot apeși, mă? Dar nu știu de ce, de ca la asta, știi că asta trebuie să apeși, să tot apeși. Cum n-ai mai rămas fără ușă? Bă, du-te, îmbracă-te. Măcar ai văzut-o. Așa-i? Am dat-o cu sniperul. Ce ciudat se vede lumina de la farul pe OBS. Nu se... Și am bitrei pe 35.000. Ia, fii atent aici.
Știu că pe 3 e pe 35.000 Da. și pe Verifest, nu pe Ultrafest sau Superfest. Verifest ca să nu se vadă pixelul. Cu cine aș putea să mișcă pe OBS? Noi acum avem 90 FPS. E, da, lasă. Și de unde știm, sunt două monitoare. Bă, ce fac, mă, tu te întorci? Pe trebuie să mă duc. Du-te, bă. Ai văzut că Trexon a început seria de GTA 5? Ai văzut câți bani are? Nu. Are 1 miliard și ceva. Și-o cumpărat-o de cont. Ce? Nu, e cu contul lui vechi. 1 miliard? Da, are 1 miliard și ceva. La hacker. Nu, de când au avut atunci de mult. El nu s-a mai jucat de mult pe GTA Online și avea de mult, de când i-a dat hackerii mai de mult. Așa știu și eu. Dar are la. Păi are placa aia video, aia veche, numai săptămâna viitoare vine mașini, placa. E un player aici. E player. Ba da, uite-l, îl vezi pe N-ai mapă? pus... A, aici înăuntru. Nu înăuntru, era acolo. Ăla de afară? Da. Ăla nu-i player, mă. Dar ce era? Crezi că poți să te îmbraci așa? Unde sarea noi? Care? Costumele noi. Au dispărut, că nu mai e ăla. A, serios? Da. Și eu m-am îmbrăcat atunci, dar m-am picat de ele. Ai, frate. Îmi place cum arată ăsta. E albastră, prea des. Papiu. Asta, mă. Asta? Ce zici? Ăsta. Și Eu pantaloni. schimb pantaloni ăștia de boschetar. Vezi tu. Nu, e... E, nu pune șapă. Uh, Hai mă că te lungești prea mult cu videoclipul. bine, hai, las. Dă-l încolo. Pantaloni. Tops. Bă, nu mai e. Sus. Hai, frate, unde sunt pantalonii? Bă, unde ai pus pantalonii? Unde ai pus, mă, asta pantalonii? Apasă în și vorbește cu ăștia de pe sesiune. Vrei să vezi cum? Du-te setter că am dezactivat eu. Setting. Settings, audio. Nu. Aici. Chat. Nu aici. M. Hai. Everyone crew. Everyone, nu? Da, everyone. Da, pasă. Nu. Allah Akbar forever. Să spui dacă zic ceva ăștia. O zis? O zis-o? Nu? Cât sunteți pe sesiune? Eu cred că trebuie să fie mai aproape de playeri. Hai mă că Și filmul tot este de ceva 19. ciudat. Ce? De ceva ciudat în căști. Ia. Sau de tutut. Să de ceva. Vorbește unul, mă, are unul microfonul activat. Și tot bagă. ciudat. Și tot apasă în microfon. Microfon. Microfon sau microfon?
Mamă, Să ce văd dacă patauri ai comentezi, fost, deci, afiot. Așa, hai mă că filmezi de 20 de minute, ce mai faci? Filmezi de 25 ca să, după că filmezi mai greu. Păi fraților, cam atât a fost video ăsta. Noi ne revedem data viitoare. Bye!